De ce ai probleme când încerci să te bagi undeva în afara traseului, în glodă, în noroi, pe năsip și mașina ta, chiar dacă ești cu un SUV 4x4, nu faci treabă, fiindcă tu ești cu anvelope nu corespunzător pentru traseul care îl parcurgi. De aceea noi te informăm că la Autoplanet avem acum suplinire de stocuri pentru anvelope off-road, varianta all-terrain și mud-terrain. Varianta all-terrain, ea merge combinată și pentru șosea și pentru off-road, adică un pic puteți și în afara traseului cu ea să faci treabă. Normal că această variantă nu va face o treabă foarte, foarte bună, așa cum dumneavoastră o solicitați, în cazul în care dumneavoastră intrați în glod mare și mașina începe să aibă probleme, fiindcă acest profil totuși este unul mix, șosea și off-road. Dacă vă băgați undeva într-un glod mai mare sau o râpă sau ceva, normal că trebuie să apelați la varianta mud-terrain, care este preconizată în totalitate anume pentru glod mare, masiv și mașina încetișor să iasă din acel obstacol. De aceea nu ezitați neapărat să ne apelați ca să vă facem o ofertă personalizată anume pentru mașina dumneavoastră. Eu sunt Sergiu de la Autoplanet, partenerul tău de încredere, mereu alături.